Hai noroc! Ai noroc! Ai noroc! Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi avem lângă noi un sistem de gaming și, o doamne, ce sistem de gaming avem! Se numește Diaxa Powered by Asus Ultimate. Nu știu de ce nu se numește Diaxa Ultimate Powered by Asus, dar cui îi pasă? Avem înăuntru, sau mai bine spus componentele din interior, sunt de ultimă generație, ultimul răcnet, cum ar spune unii, blană bombă. Așadar, hai să vedem ce găsim înăuntru acestui sistem și cât timp vă delectați voi cu această carcasă pe nume Asus TUF Gaming GT501. Este o carcasă făcută din aluminiu, cu panou de sticlă și cu două mânere care suportă până la 30 de kg. Nu știu ce putea să pui de 30 de kg într-o carcasă de sistem, însă suportă 30 de kg. În cazul în care vrei să ții sistemul după tine, ai două mânere pe care poți să le apuci, să-l iei și să-l bagi în portbagaj. Sau în cazul în care vine cineva și sparge apartamentul, îi faci munca mai ușoară să care sistemul. Acum îmi dau seama de ce există funcția de Find My Device pe Windows 10. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Puterea de procesare este asigurată de un Intel i9 9900KF, un procesor cu 8 nuclee și 16 fire de execuție, iar acel F indică faptul că acest procesor nu are placă video integrată. Temperatura acestei uzine în miniatură este menținută sub control cu ajutorul unei răciri pe lichid, mai exact ID FrostFlow 240. Placa grafică este și ea aleasă pe măsura procesorului și este un 2080 Ti, un chipset Nvidia, producător Asus model ROG Strix Overclock Edition. Și în cazul în care ai chef să forjezi acest sistem și să-l umpli cu jocuri și, bineînțeles, programe de editare și așa mai departe, ai la dispoziție 32 de GB RAM cu care Google Chrome o să se simtă foarte bine. Toate cele de mai sus sunt asamblate pe o placă de bază Asus TUF Z390 Plus Gaming și sunt alimentate de o sursă modulară de 1050W cu certificare 80 Plus Gold. Și în cazul în care suferi de hoarding online și ești un hârciog care adună tot felul de fișiere și torente de pe diverse site-uri și așa mai departe, ai la dispoziție 512 GB NVMe și un HDD de 2 TB. Bineînțeles, Seagate Barracuda, dar 2 TB cu 512. Ai o viață întreagă să-ți pui fișierele acolo. Mă rog, nu chiar atât de mult, dar ai putea să faci un mini-server. Înainte de a trece mai departe către testele sintetice, mai am de menționat un singur lucru despre această carcasă. Este compatibil Aura Sync. De ce? Pentru că ventilatoarele din față sunt RGB. Chiar dacă nu se văd prin panoul frontal, avem aici o grilă prin care iese culoarea și, bineînțeles, trage aer ca să-l bage în carcasă. Mi se pare o chichiță sau o chestie drăguță în plus. De ce? Pentru că fiind de la Asus, poți să-ți sincronizezi ventilatoarele cu LED-urile de pe placa grafică, pentru că și ea este Asus și suportă Aura Sync. Așadar, hai să mergem mai departe către testele sintetice. O să începem cu Cinebench, unde am scos 492 de puncte în single core și 5010 puncte în multicore. Avem 3D Mark în Firestrike, 28.249 de puncte scorul general și 35.449 de puncte scorul pentru placa grafică. Și în final avem Time Spy cu 13.858 de puncte, iar Graphics Score este 14.385 de puncte. Așadar, este o placă grafică sau mai bine spus tot sistemul acesta este într-adevăr o mini-uzină. Avem foarte multă putere de procesare. Hai să încărcăm niște jocuri, le dăm pe toate la maximum și bineînțeles o să le testăm la o rezoluție 2K, pentru că acest monitor suportă această rezoluție și o să-l forjăm. E bine, am pornit și jocul meu preferat, GTA 5. În cazul în care nu v-ați dat seama, chiar este jocul meu preferat, pentru că poți să faci pe orice vrei tu în acest joc. Așadar, hai să ieșim afară să vedem cum stăm. Momentan avem 59 de grade în GPU, 66-68 de grade în procesor, iar placa grafică este folosită în proporție de 99%, în timp ce procesorul practic nici nu simte acest joc, pentru că stă în 32, am văzut un spike la un moment dat la 35, dar nu mai mult de atât.
În cazul în care vă întrebați care sunt setările, doar Reflection MSA este dat mai jos. Deci, doamnelor și domnilor, avem un glitch la 100 de FPS-uri. Așadar, în cazul în care ai un joc care este băguit, pe acest sistem poți să vezi glitch-urile la o rezoluție foarte bună. Dar, mergând mai departe, nici nu știu ce aș putea să comentez despre acest sistem. De ce? Pentru că nu e ca și cum aș fi avut o altă așteptare de la el să nu ruleze jocul foarte bine. Totuși este un joc destul de vechi, cu niște cerințe destul de mari. Trebuie să menționez un singur lucru, faptul că stă în 66 de grade procesorul, având în vedere că este un i9 9900. Dacă v-ați mai uitat la alte sisteme cu acest procesor, unele dintre ele rulează la o temperatură ceva mai mare. De ce? Pur și simplu așa sunt ele construite. Așa a vrut Intel, noi facem i9, are putere foarte mare, avem 8 core-uri, 16 thread-uri. Ce-ar fi să le facem să ruleze mai cald? Ei bine, am pornit și PUBG, jocul la care eu nu mă pricep absolut deloc, dar mă pricep să sar din avion precum un pinguin și să mă învârt așa în aer. Ok, momentan avem 66 de grade cu 67, era la un moment dat, da, sunt 67 de grade în procesor. 95-97% este procentajul în care este utilizată placa grafică, iar procesorul stă sub 30% în acest moment. Hai să aterizăm mai întâi. Sincer, m-am luat cu comentariul și nu am fost atent unde aterizez absolut deloc. Da, sper să găsesc și eu ceva pe aici și să nu fie aterizat cineva înaintea mea. Yay, avem un ghiozdan, doamnelor și domnilor, la 160 de FPS. Opa. Ce fugi? Am pornit încă un match, de data aceasta este pe altă hartă. Avem 140-180 de cadre pe secundă în momentul acesta. Acum avem 166. Ok. Hai să intrăm să furăm și noi o armă ceva mai repede. Fură tot, ia. Nu-mi place deloc. O macetă, ce să fac cu o macetă? Mă duc să omor un porc, nu fac o friptură. Ia, ce mai avem pe aici? Suc? Suc! Energy drink, suc. Ok, ia să vedem. Pistol, medkit, cu siguranță o să am nevoie de un medkit în felul în care mi-au eu damage. Salut! Cred că nu este absolut nimeni în zona aceasta și aș putea să ies din casă absolut liniștit. Am găsit o grenadă, avem cască, avem ghiozdanel, avem armă și acum îmi trage cineva un glonț în cap fix cum am ieșit pe ușă. Hai să revenim asupra jocului, cât timp nu este nimeni pe aici prin preajmă care să mă omoare într-un mod violent, brutal. Avem așa, 66 de grade constant, aș putea spune, în placa grafică, cu 67 de grade în procesor. Cred că acolo e cineva. Sau este un tufiș? Da, era un tufiș. Așa. Ce-mi place este că acest joc nu reprezintă nici măcar motiv să se ridice de pe scaun pentru acest procesor. De ce? Pentru că stă în 20%. În 20%, sincer să fiu, Chrome-ul cu 10 taburi deschise cred că solicită mai mult procesorul decât acest joc. Dar pe partea cealaltă avem placa grafică care ajută foarte mult în acest scenariu și după cum puteți observa, e un foc acolo. Așa, după cum puteți observa, marele load, să spunem așa, este luat de placa grafică. În cazul în care vă întrebați de setări, totul pe ultra high dat la blană, cum am spune noi. Doar V-Sync și Motion Blur este dezactivat pentru că nu avem nevoie în situația de față. Ei bine, acum ne jucăm și Battlefield 5. Este o vreme îngrozitoare în joc, dar avem DXR-ul enable, bineînțeles și DirectX 12 și toate setările sunt date pe ultra high ultra. Așadar, nu am renunțat la nimic. Exceptând vremea nasoală din acest joc, avem 60 de grade în placa grafică, 72 de grade în procesor
și proporțiile sunt următoarele: 98 placa grafică, 38-45 procesorul. Am văzut că a avut un spike la un moment dat la 47 și după cum putem observa, acest joc este puțin mai solicitant pentru procesor față de GTA 5 și PUBG. În schimb, avem 92 de cadre pe secundă, aproape de 100. În momentul ăsta am avut 102 cadre pe secundă cu Ray Tracing-ul activat, ceea ce înseamnă că ceva s-a mai optimizat între timp și update-urile la drivere, dar și update-urile la joc. Și arată superb. Mie îmi place foarte mult. Ce mă miră pe mine, bine, oricum să spunem că un tank are ulei, are tot felul de chestii. Da, am murit până să vorbesc eu. Așa, care ard și nu ar fi influențate de ploaie, dar se pare că în acest joc ploaia și focul se înțeleg foarte bine. Hai să ne mai dăm spawn încă o dată. Să dăm deploy. Ok, bun. Inclusiv clădirea pe dinăuntru arată foarte bine. Îmi place textura, îmi plac până și particulele acestea care zboară pe aici prin încăpere. Placa grafică își face treaba foarte bine, stă la o temperatură mai mult decât decentă. În schimb, jocul pare să fie ceva mai solicitant pentru procesor. Chiar și acum în preview-ul acesta unde ne uităm la alt jucător, avem 76 de grade în procesor cu 53%, ceea ce înseamnă că cineva își face treaba foarte bine și acela este procesorul. Bun, în momentul acesta am pornit și Apex Legends. Este un joc care mie îmi place, doar că n-am apucat să îl butonez foarte mult. Îmi plac texturile, îmi place grafica, îmi place și ideea jocului din spate. Dar hai să vorbim și despre aspectele tehnice. Avem 63 de grade placa grafică cu 72-75 de grade în procesor. Procentajul de utilizare este de 90, respectiv 21%. Din nou, partea mare a sarcinii este preluată de placa grafică și cred că aici este defect programul sau are un bug, deoarece mi-arată constant 144 de cadre pe secundă. Chiar și așa, dacă am fi avut între 90 și... Banu, s-a mișcat. E bine, avem constant 144 de cadre pe secundă. Ceva este foarte bine optimizat aici. Eu am murit. Din fericire, coechipierul meu, Iaia0203, a făcut un gest bun și m-a reînviat. Mi-a luat acel card și mi-am dat și o respawn. N-am absolut nicio armă. Trebuie să găsesc și eu ceva pe aici. Să fug. Ok, în continuare avem 144 de cadre pe secundă. Este foarte constantă această valoare. Mi se pare interesant. Procesorul stă în 15-16%, așadar nici măcar nu-l simte. Exact ca și în cazul lui GTA. E ca și cum aș avea Chrome-ul deschis pe un i7 de laptop. Deci până acum în niciun joc nu am avut vreo problemă. Grafica arată foarte bine, detaliile arată foarte bine. Așadar ai putea să joci competitiv chiar cu setările acestea. În acest moment am pornit și Anthem. Avem 130, cam în jur de 130 de cadre pe secundă, 66 de grade placa grafică, 75 procesorul. Placa grafică văd că nu este foarte utilizată, adică variază între 85-95%, iar procesorul este undeva la 36-37%. Din nou, sarcina maximă sau sarcina mai mare este luată de placa grafică. Mergem în modul full screen cu toate detaliile date la maximum și cu motion blur oprit. Ce nu m-am prins eu foarte mult sunt controalele. Deci la capitolul controale nu prea mă descurc foarte bine.
Mi se pare foarte interesant că acest roboțel sau Javelin, cum îl numesc ei, funcționează și sub apă, ceea ce mi se pare destul de interesant. În schimb, îmi place lumea foarte, foarte mult. Lucrurile sunt foarte realiste și harta, cel puțin, arată extraordinar de bine și pot să mă duc să mă plimb pe unde vreau eu, aproape. Ia, trebuie să ajung aici și să fac ceva. Din nou, este un joc pe care nu am apucat să-l joc în detaliu. Inclusiv în Anthem, care este un joc destul de recent lansat pe piață, sistemul se descurcă mai mult decât bine, aș putea spune că se descurcă extraordinar, având în vedere faptul că temperaturile încă sunt în pragul decenței, să spun așa. În momentul acesta avem 93 de cadre pe secundă, temperaturile din nou stau într-un nivel destul de bun, procentajele și ele sunt foarte bune, așadar îmi place foarte mult acest sistem, însă și prețul acestuia este pe măsură, având în vedere că peste jumătate din prețul acestuia este compus din procesor și placă grafică. E bine, ne apropiem și de finalul acestui videoclip, iar impresiile mele despre acest sistem, e bine, sunt foarte bune. Un singur comentariu aș avea de făcut și anume la greutatea sistemului în sine. Chiar dacă te ajută carcasa să poți să-l ridici mai ușor, este destul de greoi și destul de greu de mutat de colo-colo. Dar, acum să fim serioși, este un desktop, nu o să-l cari după tine, decât în situații speciale. În ceea ce privește performanța, avem ultimul răgnet în materie de procesor, ultimul răgnet în materie de placă grafică. Și cele două se pupă foarte bine și sunt optimizate mai mult sau mai puțin. Dar asta ține de driver în sine. După cum am văzut și după cum am observat și eu, driverele mai recente sunt ceva mai bune decât cele pe care le-am testat eu atunci când am testat pentru prima oară seria RTX. Și, bineînțeles, driverele de la chipset de la Intel sunt actualizate și așa mai departe. Așadar, ai un pachet complet care te va ține cel puțin 3-4 ani de zile și vei putea să rulezi jocuri și aplicații fără absolut nicio problemă. În ceea ce privește jocurile, peste 4 ani de zile vei putea rula titluri apărute recent cu setări date undeva medium spre high. Deci cu siguranță nu o să suferi la capitolul rezoluție și, bineînțeles, performanță. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile, unde vei putea să găsești linkuri și către acest sistem, dar și alte sisteme ce fac parte din gama Diaxa. Mai bine spus, sunt sisteme pentru absolut orice buget, în configurații diferite, așadar cu siguranță ai de unde să alegi în cazul în care te hotărăști să cumperi un sistem.